Ia cu papa. Azi sunt 14. A făcut atât de papa. Asta tăică. Mă nu bea pizza, el nu bea numai 800 de grame, 800 ml de apă. Asta tăică. Așa. Să puiuță. Gana de cămerare. Deja are februarie, martie și jumătate lui aprilie cu pancreatită, cu diabete, cu vezicula. Sperăm că se face bine. Îi rup de frământul de cărniță la planța de pui, cu garbanzo, cu spinaca, cu păstăi. Să vede cu sortit.